la toți, mă numesc Robert, iar astăzi vom face achiziție pe Roblox Rivals. Ok, prima dată când fac achiziție pe YouTube pe Roblox Rivals. Deci, mai întâi o să vreau să-mi cumpăr 10k ca să dau refresh la shop. Pentru că vreau să-mi pice AUG. Ok, deci, te rog. Oh, Pixel Sniper! Pot să-mi iau Pixel Sniper, fraților, care este o investiție foarte bună. Așa că o să mi-l iau, nu-i așa? Așa că o să mi-l iau. Ok. Voi ce ziceți? Să merită să-mi iau Pixel Sniper? Ok. Pixel Sniper mi l-am dorit de mult timp, ce-i drept. Și cred că nu știu să mi-l iau sau să nu mi-l iau. Scrieți în comentarii dacă se merită să mi-l iau. Ok, fraților, cred că o să-mi iau Pixel Sniper. Nu știu dacă se merită acest lucru. Avem 952 de Robux. Legendar Skin Daily Shop. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Chiar nu știu ce să zic. Ok. Ok. O să vedem până la final de episod dacă o să mi-l iau. Mai întâi o să intrăm pe jocul cu taste ca să ne luăm banda de 9x speed. Neapărat. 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 Trebuie banda de 9x speed. Așa. Banda asta de 9x speed. Ok, pac. Ok, avem banda de 9x speed. Oh, ho! Ok, bro. Asta e că sunt în prima lume, man. Eu trebuie să fiu în a doua lume. Oh my god, fac plus 23 de miliarde. Ok, s-a meritat. Câți Robux mai avem? 693. Ok. O să reintrăm înapoi pe Rivals. Rivals. Și cred că o să ne mai luăm 10k. Deci, ok. Ne ajung Robux. Ok. No, man, serios, cu câți Robux am mai rămas? Cu 644. Da, se pare că nu avem pe daily nimica. Bun. Da. Ce o să ne luăm? Asta e întrebarea. Cu Robux și rămași? Ei bine. O să ne luăm. Deci. Cred că o să ne luăm un skin case 2. Din care poate să ne pice AUG. Sau Void Pistols. Sau nu știu ce o să ne pice. Dar eu o să deschid acest skin case. Ok. Te rog, Doamne, AUG, pentru că am nevoie. Mi-am cumpărat skin case. AUG. Ok, eu nu mă uit. Voi, vedeți ce pică? Nei, man, trolezi. Mă pica skin pe spray. Ok. Bro, ce skinul ăsta, man? Ok, e bine, n-aveam skin pe spray, dar te rog, Void Pistol sau AUG, că-mi doresc maxim jocule. Sau să deschidem și un skin case 3. Deschidem și un skin case 3 ca să ne pice FAMAS. Oh, bă, stai că nu mai avem Robux. De-asta sau de-asta? Sau de-asta? Sau de-asta? Dă-s mai multe.
Hmm. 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 Money gun. Famas. Să duc bubuxane, sigur. Ok. Deci. Te rog! Deci dacă nu-mi pică acum, e crazy. Ok, deci. Ce-mi pică? Schimbă grenade launcher. E ok, eu n-aveam schimb pe grenade launcher. Deci bun, m-am speriat că îmi pică cel mai prost lucru, iar acum haide să testăm skin-urile. Da. Ok, cu câți Robux și-a mai rămas? Bai, iar suntem săraci și lipiți. Ok, deci hai să vedem grenade launcher și spray. Mamă. Bro, mamă cum sunt skin-urile. Ok, bro, grenade launcher e crazy, grenade launcher-ul ăsta. Ok, bro, e fain rău spray-ul ăsta. Ale și grenade launcher-ul. Opa! E bun rău de tot. Dar acum începe nebunia. Vreau să văd dacă mai am bani de ceva. Să fie, ce să fie. Mai am bani de chei. Bandă, nu mai am nimica. Bă! Ce să zic? Ce să zic? O fă bun. Avem aici ceva mic. Ok. E bun. Și cred că ne vom lua chei de restul. Sau mai avem bani de ceva pe jocul cu taste. Și ne trebuie neapărat ca să facem mai mult speed. Așa că toți Robux și să duc în ăsta, jocul ăsta mirobolant. Așa că ownerul acestui joc trebuie să zică că 360 pentru că am băgat Robux mulți în jocul ăsta. Dacă stai să vedem ce ne putem cumpăra. Deci în primul rând ne putem cumpăra ăsta sau ne putem cumpăra 4X și bonuzială sau ne mai putem cumpăra ăsta de 3X speed. Dar deja avem ăsta de 9X speed. Ca șmecherii. Așa că eu zic să... Să vedem ce mai avem de cumpărat. Dați, shop. Ok. Ok, deci. Fac așa. 24 de Robux. Ok, cred că o să ne luăm și ăsta. Nu știu, adică ne dă mai multe sunete din astea. Dar nu prea mă interesează sunetele. Plus 5B, plus 4, 6B. O să ne ajute mai mult ăsta. Cât costă? 39 de rob. Mă cam tentează 16X. Dar să ne luăm ăsta. Hai mă să ne luăm dacă tot avem Robux. Pac aici, bye. Oh my god. Mamă. Mamă, Water e cel mai tare, man. Mai putem să ne luăm o dată 16X. Și acum cât costă? 79 de Robux și 32X. Dar nu mai avem Robux, mai avem 54 de Robux.
54 de Robux. Și facem plus 187,2. Bă, eu sincer sunt mulțumit de achizițiile pe care le-am luat în acest videoclip. Așa că sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Robert și ne auzim data viitoare. Pa, pa!